v-am găsit! Știu că barba este la modă zilele acestea, însă am impresia că pentru cei mai mulți moda va trece la fel cum a venit. Aștept cu interes ziua în care bărbații se vor preocupa din nou de finețea tenului, așa că vă propun un mic exercițiu de istorie a bărbieritului. După milenii în care au umblat mai mult sau mai puțin bărboși, bărbații au primit acum vreo 400 de ani darul tehnologiei unui Jean-Jacques Perretat. El a inventat briciul. Din păcate, nu avea habar despre sterilizare, așa că poliomelita a făcut ravagii după aceea. Aproape 200 de ani mai târziu apar lamele interschimbabile. Foarte repede apare și primul aparat de ras. Aparat care se întâlnește cu electricitatea în 1928, când apare și primul shaver electric, dar nu prea a avut succes. Abia în 1940 apare o altă marcă de aparat de ras electric, la care nu mai era nevoie de spuma de ras. Și de atunci ajungem în zilele noastre, când aparatul electric devine un fel de tricorder din Star Trek. Încă nu funcționează ca un laser, dar promite rezultate similare. Se numește Philips S7000. În locul unui sistem de tăiere fix, are inele de tăiere confortabile și alunecă ușor pe piele. Da, este bun și pentru tenul sensibil, adică lasă pielea fină și relaxată. Lamele taie chiar și firele lipite de piele, iar fantele de protecție direcționează fiecare fir pentru a fi tăiat. Capul de tăiere flexează în 5 direcții și urmează trăsăturile feței tale foarte masculine, inclusiv bărbia și pomeții. Fii atent! Dacă ești în grabă, te poți bărbieri pe pielea uscată, dar aparatul taie și dacă folosești spuma, ca să alunece și mai ușor pe piele. Secretul unui bărbierit reușit stă în mișcări line și circulare ale aparatului de ras, fără să aplici prea multă presiune. De îndată ce ai terminat, display-ul de pe mâner te anunță că trebuie să speli aparatul. Poți face asta direct sub jetul de apă. Tot pe display găsești un indicator pentru baterie, unul pentru înlocuirea capetelor de bărbierit și încă unul de blocare pentru transport. Ai nevoie de numai 5 minute de încărcare pentru un bărbierit complet, așa că dimineața nu vei întârzia la muncă. Cu Philips S7000 vine și un cap de tundere pentru mustață și perciuni. Da, exact, perciunii este tund regulat, doar nu vrei să arăți ca Elvis Presley. Poți menține aparatul ca nou cu accesoriul Smart Clean. Acesta folosește o rezervă de gel care spală și lubrifiază aparatul și îl și încarcă. Și dacă vrei să pleci în călătorie, poți folosi tocul special. Cam atât! Nu uita să fii cool și fresh în fiecare zi și deschis către orice fel de tehnologie, chiar și pentru bărbierit.